Noi suntem la un nou episod din Maddex și să începem. A rămas la nivelul 6. Bun, deci vreau să spun că mai jucați, nu știu, pe la nivelul 10 sau nu știu, dar nu știu cât de des o să postez acest joculeț. La primul episod nu v-am lăsat link-ul descrie la joc, dar la acesta cred că o să vi-l las dacă o să mi-aduc aminte. Dar cred că puteți să-l căutați și voi pe... Deci... pe Google Plus, pe Google Play de fapt. Yes, am sărit bine. Hai și încă una. Bun. Să mă anunț că s-ar putea să nu terminăm în acest episod. Yes! Am trecut de acolo. Acum mai departe. Am intrat de afară. Yes, am trecut. Nu. Dacă mor acum, să regret să duc pe viață. Nu. Oh! So shit, am trecut repede. Deci... Pam. Nu! Oh my god, ce nașpa e. Deși am mai jucat nivelele, nu prea mi le aduc aminte. Nu crezi că le joc înainte de videoclip. Deci aici nu-mi dau seama. Deci dacă mor și la început, înseamnă că e cea mai ușoară mapă. Yes! Am trecut! Bun, pac. Bun, dacă vă gândiți de ce nu m-am luat încolo și încoace, pentru că e săgeata aceea. Da, dacă n-am să căzut bine. So shit, am mai trecut încă un nivel. Pam. Bun, asta o să fie greu, mi-aduc aminte de el. Am stat foarte mult și da, aș fi murit dacă. Cred că pierdem timp prețios. Sunt așa. Așteptăm. Pac. Nu! Da, se pare că trebuie să l-am într-un început. Tren sau nu știu ce era. Era un fel de lift care mergea. Nu. Yes, am prins bine. Fac. Da. Oh shit. De obicei când jucam acest joc la mult timp să ajung aici. Am jucat o jumătate de oră. Oh shit, am trecut. Și acum să mor. Chiar m-am supărat. Am aduc aminte și de acest nivel care nu mai știu să-l trec. Deci trebuie să mergem încolo. Nu. Oh shit. Pare e bine. Pam. Aceea este foarte enervantă pentru că... Hai să ne vedem. Mai trebuie să fac bine. Nu! So shit. Deci cel mai greu nivel după mine. Lumea de cel mai greu sunt și nivel mai grele. Nu, așa. Deci foarte... Cred că o să facem 2 nivele sau 3, nu știu. Am și uitat la ce nivel suntem. Iată, a doua oară. Dar n-am apucat a treia oară să sărim. Așa, bun. Și acum am ajuns aici. Deci,
ce ne așteaptă să... Nu? Așa să fie un șpiu pe aici undeva. Spre că nu a fost spre asta. Oh, da. Oh, și cum trebuie să... So shit, cum trebuie să sar acolo? Yes. Oh my god. La nivelul 9, hai să-l facem și din nivelul 10. Ca să facem 5 nivele într-un episod. Am făcut și până acum. Am preferat să pun pauză și să fac eu o filmare. Că mulți poate să ziceți că cine știe ce aplicație am folosit. Bun, și acum? Mai trebuie să găsim ok. Bun, deci cădem. Iar trebuie să facem asta. Nu! Oh, shit! Vreau să vă spun că dacă o să o facem decât 2 sau 3 nivele, nu vă spărați pentru că nu cred că... Bun. Avem foarte mult timp acolo. Vorbindu-ne. Da, mă. Ping-pong de somn și venim iarăși repede. Nu din nou. Bun, dacă îmi face nivelul 6 acum, o 10 de fapt, ar fi excelent. Că n-aș vrea să trec pe mică 2 minute. Pentru că este miercuri și eu miercuri am uit la ferma vedetelor, nu știu dacă vă uitați. Dacă vă uitați, da, trebuie să știu pe ce am. Dacă vă uitați, dați și voi un like, un share, abonați-vă. Yes. Bun, se pare că am terminat. Bun, nivelul 11, uitați cum este. Terenul de lucru. Bun, și o să vedem restul